Bună ziua, dragii mei, și bine v-am găsit la o nouă rețetă video. Astăzi voi pregăti biții zebră cu mascarpone. Este imposibil să nu știți, au făcut furor la vremea lor. Sunt niște biscuiți crocanți la exterior și pufoși în interior, cunoscuți de toți copiii, dar și de toți adulții. Și merită să fie pe masa voastră ori de câte ori copilul cere o gustare. Rețeta conține ingrediente foarte puține, la îndemâna oricui: făină, mascarpone, puțin praf de copt. Am ales ca îndulcitor de data aceasta sirop de curmale, unt rece și puțin carob. Haideți să trecem la treabă. Am pus într-un bol încăpător brânza mascarpone, peste care voi adăuga untul rece. Este foarte important ca untul să fie rece, pentru că vor fi niște biscuiți frageți. Apoi vom adăuga făină, jumătate de linguriță de praf de copt, iar ca îndulcitor am ales de data aceasta siropul de curmale. Îl folosesc pe cel de la Biona în locul mierii de albine. Punem aproximativ 2 linguri. Și vom începe să frământăm un aluat. Frământăm până încercăm să obținem un aluat omogen. Pentru a fi mai ușor, voi transfera aluatul din bol pe blatul de lucru și îl voi frământa pe blat. Aluatul nostru a devenit destul de compact și omogen, iar acum este momentul să-l împart în două părți.
deoarece untul nostru a ajuns la temperatura camerei într-atâta timp cât l-am mânuit, motiv pentru care acum vom rula aluatul cât să-i dăm o formă de baton. Uitați ce bine arată. După ce îi dăm această formă, în funcție de mărimea dumneavoastră, puteți face biscuiții mai mari sau mai mici. E strict după preferințe. Aluatul rezultat, în formă de baton, îl vom înveli într-o folie alimentară și îl vom păstra la rece, la frigider 1-2 ore sau la congelator aproximativ o oră, astfel încât untul să devină înapoi rece, iar în momentul în care vom pune biscuiții la copt în cuptor, aceștia vor deveni fragezi, specific rețetelor cu unt. Batonul meu de aluat este gata, l-am învelit în folie, acum îl voi păstra la rece. Prefer metoda mai rapidă la congelator pentru aproximativ 30-40 de minute, o oră, depinde de cât de mult timp aveți la dispoziție, iar apoi voi reveni să tai felii biscuiții și să-i coacem. Am scos aluatul de la congelator, untul s-a întărit, acum este mult mai tare și acest baton îl vom felia felii subțiri. Vom continua de tăiat batonul, iar apoi vom reveni cu instrucțiunile pentru gătire. Eu am terminat de tăiat feliuțe toți biscuiții. Acum urmează să-i așezăm în tavă, urmând ca mai apoi să-i coacem. Fiind biscuiți pe bază de brânză mascarpone și unt, este nevoie de o temperatură mult mai mare, 210 grade cu ventilație. Lăsăm suficient spațiu între biscuiți pentru că ei vor crește puțin și nu am vrea să se lipească între ei. În funcție de cuptor, timpul de coacere poate să difere cu 1-2 minute. Așadar, este bine să-i verificați și mai devreme, dar dacă mai devreme de 10 minute nu sunt făcuți, atunci ar fi bine să-i mai lăsați. Măcar 1 minut, 2. Straturile zebră se văd foarte bine. Și sunt sigură că și de data aceasta vor fi la fel de delicioși. Aș mai avea încă unul de pus. Să încerc cumva să-i pun aici, astfel încât să capă și celălalt.
Așadar, biscuiții noștri sunt gata de coacere. 10 minute, aproximativ, mai mult sau mai puțin 1-2 minute, 210 grade cu ventilație. După aproximativ 10 minute, cât au stat la cuptor, biscuiții noștri sunt gata, arată cam așa. Sunt absolut delicioși, în bucătărie miroase senzațional. Haideți să rupem unul să vedem cum arată în interior. Sunt extrem de pufoși în interior, crocanți la exterior. Aceasta a fost rețeta pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube și să ne urmăriți. Vă mulțumim și vă urez poftă bună!